Bun găsit, sunt Carmen Avram și vă invit la un nou episod în premieră. Iată subiectele de astăzi. Avem o țară frumoasă pe care suntem gata să o transformăm în groapă de gunoi. Străinii au descoperit la noi un teren propice pentru a-și depozita gratis deșeurile, dar și pentru a face din asta un business de sute de milioane de euro. Prin toate vămile României intră în țară mii de tone de deșeuri, unele periculoase, pe care nu le verifică nimeni și care apoi sunt aruncate la întâmplare. Afacerea e atât de prosperă, încât însăși mafia siciliană e bănuită de implicare în acest import ilegal de gunoi. Dedesubturile acestei afaceri murdare, imediat. Românii produc 9 milioane de tone de gunoi pe an, pe care îl aruncă pe unde apucă. E un focar uriaș de poluare și de boli, dar și o ocazie unică pentru cei care au înțeles că gunoiul înseamnă foarte mulți bani. În lume, afacerea deșeurilor se ridică la sute de miliarde de euro, pentru că planeta nu mai are spații de depozitare. Așa că, generoși, românii au ajuns să adune la ei acasă și gunoiul venit din străinătate. O facem pe bani puțini și de multe ori ilegal. Companii europene și chiar organizații mafiote profită de neatenția autorităților și de legile slabe ca să transforme România într-o groapă de gunoi. Kiscadaga Hunedoara, 10 km de Deva. Un loc în care iarna pare eternă și o imagine desprinsă parcă din filmele science fiction cu subiect post-apocaliptic. Un colos se ridică deasupra acoperișurilor, întunecând orizontul, iar brațele lui, întinse pe sute de metri, par să îmbrățișeze toată comuna. E fabrica de ciment construită în 1977 în mijlocul așezării de Nicolae Ceaușescu și ea guvernează de 40 de ani viața celor 3500 de localnici. Cu zgomotul fabricii se trezesc oamenii și cu el adorm. Casele, crăpate de trepidații și acoperite cu o crustă albă solidificată de timp, și-au pierdut culoarea cu mulți ani în urmă. Și peste toate se înalță o coloană de fum. E de la coșul fabricii și, teoretic, emisiile ar fi normale, doar că oamenii locului știu că acolo se arde și altceva. Deșeurile din plastic, peturi, tot ce înseamnă echipamente de la spitale, am înțeles, siringi, fetuși și altele, am ajuns să fim și groapa de gunoi a Uniunii Europene. Este incredibil ceea ce se întâmplă. În comună, agitația a început de anul trecut, când s-a aflat că în incineratoare ard 10.000 de tone de gunoaie aduse din Austria și Slovenia cu avize speciale de la Ministerul Mediului. Fabrica le importă ca să obțină energie ieftină, însă vestea i-a scos pe localnici din minți pentru că, spun ei, pe lângă poluarea obișnuită, inhalează acum substanțele rezultate în urma arderii. Miroase a borhot. Eu nu știu dacă este posibil așa ceva. Să ardă mizeria asta în satul nostru și în țara noastră. Victor Mihalache se teme mai ales pentru cei 4 copii ai lui, care, spune el, au tot timpul probleme de sănătate. Cel mare are o afecțiune la inimă, ceilalți 3 se îmbolnăvesc pe rând de bronșită. În plus, nu mai are cu ce să-i hrănească. Fructele nu se mai fac deloc, legumele sunt albe de la reziduri, iar animalele mănâncă fân cu kilograme de praf. Sunt copii care trebuie să trăiască. Nu poți să-i duci de un doctor în doctor. Pentru ce? Pentru niște bani? E oribil ce fac ei cu noi. Ne vând exact cum a văzut pe Domnul Iisus, pentru o pungă de bani, ca să interesul lor. În comună, sperietura a fost și mai mare când s-a zvonit că din arderile materialelor plastice rezultă niște chimicale extrem de toxice cauzatoare de cancer. Ei știu ce este aici. Dioxină, noi nu știm, că îi ascund, măsulesc tot, începând cu mediul, cu toate instituțiile astea, programate toate de sus. Cu cei de sus a ajuns să se bată Nicolae Podelean. Lui, fabrica îi trece prin curte. În anii din urmă, Nicolae Podelean a ajuns la spital cu nervii zdruncinați de banda transportoare, dar cu asta a învățat să trăiască. Lovitura de grație i-au dat-o însă mirosurile cumplite care au inundat comuna, după ce în fabrică au început să se ardă gunoaie. Suntem nevoiți de multe ori să închidem tot, să plecăm. Anul trecut, vreo 2 săptămâni, vreo 3 săptămâni, au fost niște mirosuri, n-am putut să stăm deloc aici. Însă cei care au stat au fost
la un pas să dea telefon să vină salvare. De un an, Nicolae Podelean îi reprezintă în fața autorităților pe oamenii nemulțumiți din Kishkadaga. I-a chemat pe cei de la mediu să vadă cu ochii lor ce ravagii fac emisiile. Porumbul are culoarea neagră, pomii se usucă, fructele se stafidesc. Inclusiv fânețele sunt afectate, animalele le mănâncă și consumăm produsele cu dioxine, furani și alte substanțe toxice care se emană în atmosferă. Iar cei de la Garda de Mediu au venit, au văzut, au plecat. S-a făcut măsurător pentru dioxină, pentru clor și încă o substanță, nu mai știu care din ele, știu că erau trei. Și toate trei erau sub limita europeană. Oamenii locului văd însă altceva. Imint, se face prognoza o anumită oră, de la 8 la 14 sau la 16. Dar noaptea ei nu fac chestia asta. Dimineața că albina când se duce pe afară e plin de praf. Ei zic că sunt standard, normal, pe hârtie sunt standard, corect. Că și eu pot să-i dau la copilul meu, ia-mă 10 milioane, și semnează că e standard. De fapt, măsurătorile nici nu le-a făcut Garda sau Agenția de Mediu, ci fabrica de ciment. Statul nici n-ar avea cum. Uluitor, în România nu există aparatură pentru măsurarea nivelului de furan și de dioxină, cele două substanțe toxice care ies pe coșul de fum. Prin urmare, comisarul șef al Verzii de Mediu simte că el datoria și-a făcut-o. Cine nu crede, poate să facă un set de măsurători. Mai puțin relaxată decât comisarul, șefa Agenției pentru Protecția Mediului DEVA a cerut ministerului aparatură ca să facă propriile măsurători în zonă. Ciudat, ministerul nu i-a dat niciun răspuns, deși știe că în urma incinerării anumitor categorii de deșeuri rezultă acești compuși, dioxina și furanii, dar deocamdată nu există nicio posibilitate de monitorizare a emisiilor. În toată lumea, fabricile sunt obligate să-și facă propriile măsurători, iar autoritățile unele paralele. La noi însă nu numai că este imposibil, dar șefa Agenției de Mediu simte că pe undeva cineva n-a vrut ca nivelul de poluare să fie verificat. Avem instituții care ar putea să facă asta. Da, care trebuie, nu ar putea. Și totuși nu măsurăm. V-a spus cineva la un moment dat să o lăsați mai moale? Nu mi-a spus, poate mi-au sugerat. Și mai ciudat e faptul că, deși fabrica a fost obligată de lege să facă un studiu de impact asupra sănătății oamenilor, rezultatele lui nu au fost niciodată făcute publice. Comisarul șef al Gărzii de Mediu susține că nici nu trebuie. Eu nu știu cât ar trebui să fie de public. Prin legea dreptului de autor, dânsii care le fac pot să impună treaba asta, nu se fac copieri. Eu nu pot să impun, domne, întrebe și mie. Ba da, ar trebui. E obligația Gărzii de Mediu și însăși obiectul ei de activitate să se asigure că sănătatea oamenilor nu e periclitată, iar potrivit medicilor din zonă, e. Există copii din aceste zone care sunt simptomatici, care consultă foarte frecvent medicul de familie și care în unele cazuri pot să dezvolte chiar un ast bronșic. A crescut de asemenea numărul de cancer bronhopulmonar depistat în unitate, cu extinderea acestuia la vârstele mai tinere și afectare din ce în ce mai frecventă a sexului feminin. În interiorul fabricii, peisajul se schimbă brusc. Nu miroase, iar gunoiul stă în stive frumos aranjate. Zidul care înconjoară fabrica pare să despartă definitiv două lumi care nu au cum să se înțeleagă. De aceea, probabil, și crede conducerea fabricii că plângerile oamenilor sunt neîntemeiate. Directorul admite că au fost probleme cu deșeurile anul trecut, când Garda a găsit munți de resturi în putrefacție, carne, pampers și legume, gunoi care, potrivit legii, nu poate fi incinerat. Dar, spune directorul, vina n-a fost a lor. Pentru că nu a fost gata instalația, deșeurile astea sortate, eu zic prost, au rămas înfoliate până în iunie-iulie, când a dat căldura. Cât despre emisiile periculoase, nici nu poate fi vorba. La furan și dioxin răspund cu capul că valorile sunt de 10 ori mai mici decât ceea ce înseamnă normativul european. Așadar, oamenii sunt în siguranță, la fel și fructele și animalele. Sunt niște pruni în fabrică și fac prune, dar referitor la fructe, sunt ani în care se fac fructe și ani în care nu se fac fructe. Era prune, mere,
pe toată zona asta. Cireșe de pădure, absolut toate. Acum nu este absolut nimic. Ar trebui să filmați în imediat proximitatea fabricii câțiva zeci de stup de albine. Albina e cel mai dur director de mediu. Uitați, au fost 2, 4, 6, 8, 9, 10, au fost 15 stup. Pe partea aia lanță, toți ori murit. Dacă la Kishkadaga adevărul e deocamdată greu de stabilit, în lume situația e clară. Omenirea produce tot mai mult gunoi și distrugerea lui e o preocupare prioritară pentru fiecare nație. De aceea, afacerea deșeurilor e una dintre cele mai profitabile. Vorbim de sute și mii de miliarde de euro în industria de deșeuri la nivel mondial. Mii de miliarde de euro sau mii de miliarde de dolari. În Occident, unde se reciclează aproape jumătate din ce se aruncă, incinerarea unei tone de deșeuri costă peste 100 de euro. România, în schimb, se dă din nou ieftin, sub 20 de euro tona. Dacă ei și-au depășit capacitatea în Austria sau în Slovenia, unde au capacități mult mai mici de incinerare în fabricile de deșeuri, bineînțeles, sunt interesat să aduc aceste deșeuri în România, pentru că este destul de ieftin. Aducem așadar gunoi de la străini, deși încă n-am scăpat de al nostru și nici multe soluții nu avem. Producem 9 milioane de tone de deșeuri pe an. Nu reciclăm, nu avem gropi amenajate și stăm pe un focar de infecție. Iar situația se va agrava, pentru că în unele locuri, acolo unde mâna legii nu ajunge, se fac afaceri ilegale din importul de gunoi occidental. O parte din el intră prin portul Constanța, ca marfă intracomunitară, sigilată în containere și deci extrem de greu de urmărit. Prin Agigi am înțeles care intră. Peste tot. Peste tot în Europa. Adică, hai să ne gândim, în Italia este mare criza a gunoilor, nu? Valul, cumpăna, se depozitează pe câmp, Cogealac și acum o să înceapă masiv. Acum se pregătește terenul. E o tehnică, trimit bomeala. Văd reacția la momeală și dacă reacția e pozitivă... Localitatea Valului Traian din Constanța are contract de salubritate cu groapa de gunoi de la Ovidiu, căreia îi plătește 20 de euro pe tonă. Teoretic, acolo se duce gunoiul pe care îl produce comuna. Practic însă, la marginea localității, imaginea e atât de șocantă, încât nu poți să nu bănuiești că aici se întâmplă ceva suspect. Ia uitați-vă, dacă puteți filma sus, acum ia uitați-vă până unde ajung. Asta e de ce ajung în sat aici. Lângă Valul lui Traian se ridică munți de gunoi, aruncat într-o zonă neamenajată, în care depozitarea e ilegală. Și e evident că resturile de aici sunt mult peste ce produce localitatea. În 2011, poliția a sesizat și ea că aici se întâmplă ceva dubios și a chemat procuratura, care a început o anchetă. Curând s-au descoperit indicii că ar fi implicate câteva firme italiene care ar aduce gunoi ilegal, însă cu sprijinul cuiva din zonă. Credeți că aduc gunoi aici din alte părți? 100%. Nu știu de unde le aduc. Că vin pe partea aia pe sus acolo și răstoană acolo. Tirurile astea mari. Ancheta la Valul lui Traian e în curs, însă, în mod ciudat, niciun tir n-a fost oprit vreodată de autorități și nici nu s-au luat probe din groapa ilegală ca să se vadă cine sprijină afacerea și de unde provine gunoiul. Verificările ar trebui făcute imediat ce ajung transporturile suspecte, pentru că persoanele interesate de mușamalizare își șterg urmele foarte repede. În momentul în care un deșeu a fost depus, fiind o cantitate foarte mare de deșeuri care se produc în fiecare zi, l-ai pus imediat pe cel din România, să zicem, deasupra, încă o zi, două, trei, începe și un proces de fermentare, de distrugere a deșeului respectiv și nu prea mai poți să-ți dai seama dacă într-adevăr acolo au fost din Italia sau din România sau din orice altă țară. Oamenii spun că în subsol ar fi plin de gunoaie în putrefacție, pentru că periodic vin tractoare care compactează deșeurile îngropându-le și turnând peste ele câte un strat de pământ. În plus, din când în când, cineva dă foc muntelui de rămășițe. 3 ani ars aici, în continuu. Venea cu vole, cu buldozere, punea pământ și tot răsuflată de desubt. Și când arde, un fum greu, negru, înnecăcios se înalță peste comună. Semn că aici sunt incinerate deșeuri periculoase. Și, deși s-a dovedit că focul e pus, nu s-a aflat niciodată de către cine. Cine îi dă foc? Ești. Ei zic că țigane, dar țiganii nu-i dă foc, pentru că au nevoie să adună pieturile, să le vândă, să facă un bani.
Nici la Cogealac nu se știe ce se întâmplă. Aici a fost finalizată acum 2 ani o stație de sortare modernă, unde ar trebui depozitat deșeul exact ca în Occident, contracost și reglementat. Pe hârtie s-a investit 1 milion de euro, bani de la buget și de la Bruxelles. Depozitul stă însă gol și întreaga localitate e îngropată în gunoaie. Nimeni nu înțelege de ce. Cu cele 2 autogunoiere pe care societatea le are în administrare, ar trebui să încarce gunoiul din comună și să îl depoziteze pe această platformă, după care să aibă loc această selectare. Sunt sortatorii de deșeuri care ar trebui să facă acest lucru. Mai mult decât atât, nici 1 milion de euro nu poate fi justificat. Nu există nicio evidență, nu există nimic, niciun document. Banii au intrat și nu se știe unde s-au dus. Iar în localitate, după cum ați văzut, sunt numai gunoaie, șanțuri. Și, în mijlocul acestui haos, au apărut deșeurile de proveniență suspectă. Gunoiul este împrăștiat peste tot, nu se știe de unde vine, cine l-aduce, ce conține. Sunt mulți de gunoaie. Există și aici o anchetă, dar n-a putut nimeni depista până acum cine trimite la Cogealac aceste deșeuri care, în parte, sunt foarte toxice. Iar fenomenul munților de gunoi, apăruți peste noapte, e prezent în tot județul Constanța. La Năvodar, de exemplu, procuratura a descoperit recent intenția unei companii din Italia de a construi un uriaș depozit în care urmau să fie aduse reziduri industriale din toată Europa. Urma, printr-o serie de fracturi la lege, să se edifice un munte de gunoi și termenul nu este hazardat. 300.000 de basculante de 20 de tone de acelea mari, cu gunoaie toxice, Dumnezeu știe de unde ar fi fost să fie, și care însemnau o basculantă la 6 minute timp de 3 ani, zi, noapte, Paște, Crăciun. Oamenii locului au aflat ce se întâmplă și au ieșit în stradă, deși spun că asupra lor s-ar fi făcut presiuni de la București și chiar oficialii din comună ar fi fost amenințați de firma italiană. Deocamdată, proiectul a fost amânat, dar localnicii se tem că va fi reluat. E vorba de foarte mulți bani la mijloc. În timp ce companiile occidentale își aduc la noi gunoiul aproape gratis, în țara de origine ele primesc sume fabuloase, fie de la firmele private care le plătesc ca să scape de gunoi, fie din subvenții. Afacerea e atât de bănoasă, încât în Italia, de exemplu, e controlată, se spune, de mafia siciliană. Câțiva jurnaliști au încercat să dovedească acest lucru într-un documentar realizat anul trecut în România, Italia și Belgia. Sergio and Giuseppe Pileri from Dieti, some known businessmen in Romania, who are managing the biggest landfill of Europe through the company Ecorec, controlled by the Italian gruppo Belente. Si è scoperto che il rampollo di un illustre personaggio come Ciancimino, che era il collegamento tra mafia e politica nella realtà siciliana, aveva investito i soldi rilevando il 51% di una società che si occupava di smaltimento di rifiuti proprio a Bucarest, in Romania. Mai precis, jurnaliștii se referă la Glina, groapa de gunoi de la marginea Bucureștiului, cea mai mare din Europa și în permanentă extindere. Aici, susține un document al procuraturii italiene, mafia siciliană ar fi spălat 300 de milioane de euro, iar afacerea e urmărită cu interes de presa din peninsulă. Loro hanno comprato quel grande appezzamento di terreno dove poi è sorta la discarica con pochissimi soldi, sapendo già dopo quanto avrebbero realizzato, avrebbero addirittura non decuplicato, forse 100.000 volte di più, perché adesso quella discarica, almeno fino a qualche anno fa, valeva 300 milioni di euro. La cererea procuraturii antimafia din Italia, autoritățile române au pus sechestru pe bunurile companiei care administrează groapa de la Glina. În urmă cu o lună însă, procuratura din Palermo a cerut investigații aprofundate și, dacă se poate, mai rapide, acuzându-i pe români că îngreunează ancheta. Asta poate ieși pentru că la noi afacerile bune se fac întotdeauna cu protecție de sus. Administratorul firmei italienilor, românul Victor Dobrovski, are legături importante cu personaje din Parlamentul României. Director la o altă societate a italienilor a fost chiar un fost șef SRI, Corneliu Părtânea, acuzat cum că i-ar fi furnizat informații lui Sergio Pileri, proprietarul gropii de gunoi de aici. Scandalul din Italia a izbucnit în 2010, când, sesizată de presă, poliția italiană ar fi descoperit că gruparea Camorra desfășoară o vastă operațiune în România. Jurnaliștii italieni scriu că numeroase vapoare cu gunoi acostează la Constanța, iar încărcătura lor ajunge la Glina sau în incineratoare din Ploiești, Băicoi și Mureș. Autoritățile din România au negat permanent că aceste importuri ar fi avut loc, însă nici nu s-ar fi străduit prea tare ca să investigeze, susțin reprezentanții a 70 de ONG-uri care au cerut răspunsuri de la instituțiile statului. Nu mi s-a spus niciodată că s-au investigat
actele însoțitoare ale vapoarelor care vin din Napoli sau regiunea Campania cu deșeuri. Nu mi s-a spus că s-ar fi verificat pe o rampă, una dintre rampele menționate acolo, prelevate probe tocmai pentru a vedea dacă în acea rampă sunt deșeuri de proveniență italiană. La presiunile prea mari, însă, susține Liana Buzea, ONG-urile ar fi renunțat la investigații. Am primit câteva telefoane prin care mi s-a spus că aș putea să fiu dată în judecată pentru denunț calomnios. Acesta era un telefon de la o companie privată. Am primit telefon de la o instituție a statului prin care mi se spunea că de ce m-am implicat să sap în gunoi, practic, pentru că acesta e un subiect pe care nu ar trebui să mă ocup eu. L-ai perceput ca pe o încercare de intimidare? Nu, cert erau acest lucru, pentru că de ce ți-ar spune cineva că poate sau vrea să te dea în judecată, decât că vrea să te intimideze, să te oprească din demersurile tale. Amenințați am fost și noi, imediat ce am ajuns la Glina. Astfel de indivizi păzesc toată groapa de gunoi, pentru ca niciun ochi indiscret să nu vadă ce se întâmplă. De ei, susțin unii responsabili, s-ar teme inclusiv autoritățile și de aceea vin rar în zonă. În plus, chiar dacă ar veni, ar fi greu de dovedit că gunoaiele sunt aduse ilegal. Singura modalitate este să-l prinzi în momentul în care el este în timpul transportului sau în timpul transferului de deșeuri. Din momentul în care el a ajuns la groapă, este aproape imposibil să descopere așa ceva. Investigația este extrem, extrem de migăloasă. Și, în același timp, periculoasă. Attorno ai rifiuti c'è un business enorme a cui sono interessati la mafia, l'andrangheta e soprattutto la camorra. Perché discariche in Italia ce ne poche, vengono utilizzate male. La București nu există până astăzi nicio investigație a poliției, gărzii de mediu sau a oricărei alte instituții de stat. Iar reprezentanții gropii de la Glina ne-au refuzat acordarea unui interviu, răspunzându-ne prin mail următoarele. În cazul în care veți acuza societatea de importuri de deșeuri sau legături ale acționariatului cu mafia italiană, afirmații total neadevărate, neexistând nici măcar vreo începere a urmăririi penale împotriva acestor persoane, ne rezervăm dreptul de a proceda în consecință. Cât de extins este la noi fenomenul importului mai mult sau mai puțin legal de deșeuri occidentale, e imposibil de spus. Oriunde te întorci, e cineva care refuză să vorbească sau care te sfătuiește să renunți la întrebări. Doar că situația se va agrava în curând. De la sfârșitul acestui an, la presiunile unor mari state europene care nu mai au spații de depozitare, se va liberaliza importul de gunoi în estul Europei. Iar România este destinația perfectă, pentru că avem o țară mare, oficiali neatenți și prețuri printre cele mai mici din lume. Dacă nu va scumpi aceste importuri și nu le va verifica atent, dacă nu va învăța să recicleze și nu va crește taxele infime impuse în acest moment, România riscă să devină groapa de gunoi a Europei, iar noi, un popor care trăiește printre resturile altora.